vrea minunea să meargă. Deci, să nu mai fugă înainte. ia, mai puneți o dată spumă să vadă toată lumea ce au găsit băieții pe o ofertă specială făcută. Deci țeava noastră are por. Să sperăm că aparatul, uite, dom'le, că a trecut de 20. Da, are, e ofertă. Așa, ce vreau să vă zic, haideți să-ți atenți un pic la mine, v-am explicat. Vă uitați la condensator, faceți-mi și mie puțin loc. Îl vedeți condensatorul că este făcut din două bucăți. Da. Adică am două condensatoare, le vedeți cum se leagă intrarea în paralel, ieșirea în paralel. Aici ce avem? Avem blindurile. De ce am blindat-o? Păi eu vreau să verific numai unitatea externă și nu vreau să pierd în altă parte, m-ați înțeles? E o problemă ceva? Am verificat la ea toate încheieturile, toate alea, n-am găsit nimic. Ce s-a găsit? Aici, unde este un por chiar în țeavă. Doamne, și puful e frumos. Proba de presiune care am făcut-o a fost la 5 bar inițial. Am urcat la 15, cum învățăm la școală. Următoarea treaptă care este? Păi hai să urcăm la 30. Ia învârtiți de reductor și băgați-o încet la 30. Robineții-s deschiși. Gata, lăsați-o. A ajuns? 27. Ia uitați. Ea merge frumos, bine, mersi. Se simte mai tare. Ia uziți, aici, doamne, pe cuvânt, parcă țâșnește de la... Așa, acum ce remediu avem pentru ea? Ia ziceți, vreau să aud păreri și eu. De margitare, dar dacă e crăpătura tinsă, Păi da, pleacă mai vă dau, departe. am și lupă să ne uităm, e crăpătură să e găurice sau e por. Am crăpătură. Eu zic Bă, să tăiem, vedem. punem o de țeavă. Așa, ce mă interesează să văd? Ce v-am mai explicat dumneavoastră? Sunteți atenți și la mine? V-am spus, domne, că vin cele două condensatoare, parcă spuse în paralel. Vedeți cum sunt țevile intercalate pentru a circula aerul în ele? Decalat. Deci se vede că sunt decalate, exact cum am învățat la școală, domn. N-am învățat așa?